Dacă vrei o mașină care să-ți facă vecinii geloși, ai găsit-o deja. Acest Mercedes C200D din 2020 luna iulie cu doar 72.000 de kilometri este disponibil în stoc. Și bonus, ai și pachet AMG. Faruri full LED, jante cu care atragi toate privirile, ai scaune electrice, material piele cu alcantara, volan multifuncțional, piele perforată, padele, navigație, ai interior premium, finisaje elegante și tot confortul pe care îl meriți, siguranță de top, senzor parcare față-spate și cameră marș-arier, portbagajul de 455 de litri, vine cu loc suficient pentru vacanțe, shopping sau bagaje de urgență. Motorul 1.6 consumă aproximativ 5 litri pe 100 de kilometri, deci luxul nu vine la pachet cu un cost uriaș la pompă. La achiziția acestei mașini primești o revizie de ulei și filtre, plus un cadou din partea echipei Rina Autorulate, beneficiezi de garanție pentru cutie și motor, plus opțiune de garanție extinsă din bar în bara autoturismului, istoric de service, kilometri certificați și ai și posibilitate de finanțare. Nu mai sta pe gânduri și obține rapid o programare test drive la numărul de telefon afișat pe ecran.